Trăgută inima! Ia să arăcă triamului! Dar nu știam în capul meu, uite, nu face nimic. Doamna Nina, bună seara! Eu mă numesc Ana, sunt de la compania Surprize la domiciliu. Dumneavoastră se întâlnesc astăzi o magiată și cu această cale de ce-și pentru dumneavoastră. Așa, mulțumesc! Așa, mulțumesc! Vă dați seama de la cine poate fi? Știu de la cine. De la Ciora. Corect, da. Vă rog foarte frumos să-mi spuneți de la cine. Dragă mamă, poate nu ți-am spus până acum, dar am fost mereu foarte mândru de tine, de tot ce ești și mai ales de tot ce ai devenit. O femeie frumoasă, responsabilă, muncitoare, iubitoare, mereu elegantă. Precum sunt florile gingășe, soare luminos, apele limpezi și zvoarele cristaline, așa să fii tu, mămică dragă, bună, înțeleaptă și frumoasă. În tot restul vieții, să ai parte numai de oameni buni, oameni care să te respecte, să te stimeze și Domnul să te păzească de toate primejdile. Să calci mereu pe trandafiri, pe flori nemuritoare, să ai în ochii tăi privit ca razele de soare, să ai viață ca-n povești, cu vise împlinite, să dărui celui ce iubești, doar clipe fericite, cu drag din partea feciorului Constantin, Nora Ana și nepoțica Bianca. Așa, ține? Vă mulțumesc! Și dacă aveți și un mesaj pentru ei, le transmiteți ceva? Da. Eu le transmit mult sănătate și le mulțumesc din suflet. Și îi iubesc foarte mult. Și le mulțumesc. Mi-a fost o surpriză foarte mare, că nu m-am așteptat. Pur și simplu ies departe de ei și m-am așteptat că o să am așa o surpriză. Le mulțumesc foarte tare. Și dumneavoastră le mulțumesc din suflet. Mi-ați adus acest mesaj și bucurie. Vă mulțumesc! Vreau să aduc tare multe mulțumiri surorii miele că tot timpul a fost alături de mine și la pasul greu care l-am avut, tot timpul m-a susținut, m-a alinat. Într-adevăr, ca o soră, cu suflet mare și îi mulțumesc din suflet pentru prezența ei în viața mea și pentru tot binele care mi l-a adus mie. Eu doresc ei însutit și înzecit, înmiit. Domnul să o aibă în pază și să fie mereu alături de mine atât cât eu voi fi. Și să ne împăcăm ca surorile, că doar ca cântecușeala. Eu sunt sora cei mai mare. Îi mulțumesc din suflet. Eu ființă cu suflet mare. Și vă mulțumim la toți care ne-ați bucurat cu prezența dumneavoastră. Suntem destul de emoționați, de bucuroși, de mulțumim din suflet și le transmitem și la oameni, la copii, la nepoții mei dragi, care cu atâta dragoste față de mama lor să târnă și le dorim și în viitor să fie tot atât de bun la suflet, atât de atent și atât de grijulit pentru mama lor și pentru toți care îi încurajează. Da, și la toți care și dumneavoastră, cu prezența dumneavoastră, mi-ați bucurat. Suflet, astea luminat, lumea ne desparte și ne adună iar, valorile vieții noastre nu mai au cotar. Ai plecat, copiile, tot printre străini, ce amară-i pânea mamă printre mărăcini. Lumea ne desparte și ne adună iar, de-aș avea ce face acasă n-ar fi în zadar. Nu-ți pierde speranța, poate că într-o zi împreună alte vremuri sigur vom trăi. Aina, pleacă în lumea mare tinerii români, pentru că la ei acasă-i satul fără pâni. Tot așa ca alții au plecat cei mei, eu cu sufletul de mamă sunt cât mi-e de greu. Trece și Crăciunul, Paștele-a trecut, cu miroase în casa mamei până de mult. Mă gândesc acasă și-mi vine să zbor,
peste munți și peste dealuri de atâta dor. Lumea ne desparte și ne adună iar, valurile vieții noastre nu mai au hotar. Ai plecat, copile, tot printre străini, ce amare-i pânea mamă printre mărăcini. Lumea ne desparte și ne adună iar, de-aș avea ce face acasă n-ar fi în zadar. Nu-ți pierde speranța, poate că într-o zi împreună alte vremuri sigur vom trăi. Bravo! Sunt bărbat, dar plâng ca un copilaș. Dorul mi-a intrat în suflet și e pătimaș. Ochii mamei sfinți din fotografii îi sărut și îi mângâi în fiecare zi. Mama și copilul sunt legați pe veci. Despărțirea aceasta sfântă n-ai cum să o dezlegi. Oriunde prin lume tu n-ai colinda, să nu uiți că mama acasă te va aștepta. Lumea ne desparte și ne adună iar, valorile vieții noastre nu mai au hotar. Ai plecat, copile, tot printre străini, ce amare-i pânea mamă printre mărăcini. Lumea ne desparte și ne adună iar, de-aș avea ce face acasă n-ar fi în zădar. Nu-ți pierde speranța, poate că într-o zi împreună alte vremuri sigur vom trăi. Împreună l-am mai crescut și că mereu m-ai ocrotit. Tu ești ființa care viața mă alină. Fii bucuroasă, mamă, la tine am venit.